Bine ați venit la un videoclip interesant cu un remediu la îndemâna fiecăruia de a aduce abundența în casa voastră. Avem 3 plante norocoase. Ei bine, aceste plante vă aduc abundență în casă, atât sub forma sănătății, bucuriei, cât și a banilor. Prima plantă norocoasă este Jade Plant. Cui nu i-ar plăcea să aibă o plantă de jad, Crassula ovata, cunoscută și sub denumirea de plantă de bani. Din păcate, în acest copac nu cresc bancnote, dar are niște frunze foarte decorative și suculente. În plus, planta este considerată ușor de îngrijit și de tăiat. Fiecare plantă are un loc aparte unde trebuie așezată. Pentru Jade Plant este la sud-est, deci pe direcția sud-est, de preferință la 132 de grade. La 132 de grade se află, de fapt, cea mai puternică energie a lui Venus. Venus ne aduce bani lichizi, Venus ne aduce o relație, reînnoiește, renaște ceva. De aceea aveți și videoclipul cu Venus pe același canal, care are aceeași direcție unde trebuie să o activați. Succesul este întotdeauna curățenie și albul din jurul acelei direcții, pentru că lui Venus îi place albul și roz. Deci, să zicem că sud-estul vostru este în afara ușii de la intrare. Să zicem că sud-estul vostru este undeva unde nu aveți soare. Nu-i nimic. Puteți să o puneți pe altă direcție, să nu fie pe sud, dar de preferință este pe această direcție, pentru că de acolo vin banii lichizi. Și pentru a ajuta acest lucru, este bine să-l aveți pe acea direcție. Vreau să aveți în vedere că nu se pun de obicei în dormitor plantele. Poate fi direcția sud-est în sufragerie, dar nu poate fi în dormitor. Niciodată nu punem plante sau oglinzi în dormitor. Mergem mai departe cu cea de-a doua plantă. A doua plantă norocoasă este aloe vera. Toată lumea știe despre aloe vera. Este folosită de mulți ca plantă medicinală sau decorativă și nu e de mirare, nu are nevoie de mult pentru a crește puternic și sănătos. Este ușor să îngrijești o plantă de aloe vera. În plus, vreau să subliniez că toate speciile suculente din familia aloe vera sau jade sunt binevenite, chiar dacă au altă culoare. Unde ar trebui să punem această plantă? La bucătărie. În vastu, bucătăria ar fi bine să fie pe direcția de sud-est a casei, dar chiar dacă este pe o altă direcție, aloe vera este binevenită. Și încă ceva specific și la îndemâna gospodinelor. Fie că poate din greșeală te-ai ars la prăjirea mâncării sau poate chiar te-ai tăiat foarte puțin. Imediat veți folosi aloe vera pe rana respectivă, chiar dacă este arsură, chiar dacă este tăiere. Deci este
o plantă care vă ajută enorm de mult și știți, foarte mulți dintre voi care cercetați în specificul acestei plante câte proprietăți poate avea această plantă, câte proprietăți medicinale și specific casei va aduce mult noroc. Mergem la a treia plantă, busuiocul sfânt. Busuiocul este o parte esențială a oricărei grădini de plante medicinale. Spre deosebire de multe alte plante medicinale, această plantă mediteraneană are nevoie de multă apă și substanțe nutritive. În plus, deoarece este sensibil la frig, busuiocul are nevoie de ghiveci în lunile reci sau în funcție de soi de iernat. Ați întâlnit de foarte multe ori să fie pus la mâncare. Este foarte binevenit. Spre exemplu, dacă cineva are temperatură și îi veți da doar 2 frunzulițe de busuioc să le mestece, veți vedea singuri că temperatura va scade. Are niște proprietăți extraordinar de bune și mai ales de protecție, de orice tip de protecție negativă. Să zicem că simțiți că este o energie negativă în casă sau poate nu vă simțiți bine în casă, 5 plante de busuioc în toate direcțiile casei, de obicei se pun est, sud, vest, nord și nord-est la 55 de grade. Dacă le țineți 2-3 zile, veți vedea că se schimbă energia casei, pentru că busuiocul are proprietatea de a atrage toate energiile negative. Dacă vedeți că acea plantă începe să se îngălbenească, înseamnă că există ceva negativ acolo. Dar pe baza acestei informații vă voi da o altă informație foarte simplă ca un short din nou pe YouTube. Deci, ca fiecare plantă are o direcție anume de așezare. Busuiocul este binevenit pe toate direcțiile, în special în grădina din mijlocul unei curți, unde reprezintă energia primordială a casei. Una dintre pozițiile cele mai bune de a-ți proteja casa este la intrare. Fie în afara ușii sau pe interior dacă aveți lumină, pentru că îi trebuie lumină. Dar cu siguranță va aduce protecție. Cei care vara stați la casă și o aveți în afara ușii, puteți să o puneți în afara ușii și veți vedea că este un fel de a atrage energia negativă oricine vine în casă sau atunci când se deschide ușa, este un fel de oglindire. Se disipă energia negativă a oricărei persoane care vă vizitează. Și întotdeauna în jurul ușii este bine să aveți ceva care să distragă atenția ușii, pentru că numai așa se distrage și energia negativă. Și pe acolo este o sursă pe care o aveți voi toți, de unde intră abundența. Toată lumea merge la serviciu, muncește și când vine cu salariul acasă sau cu cumpărăturile, vine pe acea ușă. Este bine să folosiți ușa principală a casei și nu cea de-a doua ușă. Pentru că în astrologie ușa principală este de fapt energia lui Rahu, nodul nord, iar ușa din spate este Ketu, nodul sud al lunii. Care este secretul universului?
aici. Fiți foarte atenți ce vă spun acum. Fie că voi veți cumpăra aceste plante să le aveți acasă. Nu este important exact ziua când le cumpărați sau le așezați în casă. Este de obicei bine să le puneți în cele 14 zile de la lună nouă în jos. Dacă este lună plină, în următoarele zile de la lună plină nu este tocmai bine. De ce? Pentru că este în descreștere luna și noi avem nevoie de o perioadă bună în care se pun plantele respective. Una. Dar nu contează dacă ați pus chiar și așa, dar este bine să ascultați o rugăciune, să spuneți o rugăciune, să aprindeți o candelă, de obicei cu un ulei de muștar, de susan sau ghee, care de fapt este untul de vacă. Nu este bine să aprindeți o candelă cu orice tip de ulei de pământ, cum este floarea soarelui, pentru că veți pierde bani. Primul lucru pe care îl aveți, veți pierde bani. Deci, care este secretul universului? Atunci când doriți să cumpărați acest tip de flori, gândiți-vă să aduceți această energie în casă de 2 ori mai mult, de 3 ori mai mult, de 4 ori mai mult, de câte ori vreți voi. Cum o faceți? Să zicem că veți cumpăra planta banilor. Un ghiveci mic. Nu contează, va crește, se va face un copăcel mic. Ei bine, dacă tu vrei să ai abundență, atunci, pentru a se dubla acea abundență, vei cumpăra 2 flori și o floare o faci cadou la cineva, dar cu inimă bună, nu cu invidie, pentru că așa cum îi va merge și persoanei respective, îți va merge și ție. Prietenului cel mai bun, prietenii cele mai bune, cu multă dragoste și iubire. Nu trebuie să fii invidios că celălalt va câștiga, pentru că în momentul în care celălalt va câștiga, vei câștiga și tu dublu. Deci dacă vrei ca să dai acea floare la 3 persoane, a 3-a fiind tu, atunci poți să dai la alte 2 persoane. Nu contează cine sunt. Împarți prin legea universului abundența. Și în momentul în care tu ai, și persoanele respective au bani. Și niciodată să nu vă căinați că nu aveți bani, pentru că vi se iau banii respectivi, pentru că vă căinați în continuu și nu o spuneți în fața nimănui. Poate în mintea voastră nu vă ajung banii, nu o spuneți, pentru că atrageți energii negative. Niciodată să nu cereți bani că aveți de dat datorii. Dumnezeu o să vă dea mai multe datorii decât bani. Niciodată nu mergeți să jucați la loto pentru că aveți datorii în bancă. Nu veți câștiga la loto sau se înmulțesc datoriile, că lotul ăla o să vină poate în altă viață sau la altcineva, dar datoriile nu o să plece. Deci orice plantă care are specific ceva, și mai ales cei care puteți într-adevăr să folosiți aloe vera, puteți într-adevăr să folosiți jade, busuiocul este foarte binevenit, mai ales pentru copiii mici atunci când fac temperatură. Nu e nevoie să îi dai să mestece, pentru că un bebeluș nu poate mesteca. În schimb, poți să pisezi 5-6 frunzulițe, să iasă un pic de zeamă din ele uleios și să-i o pui cu degetul pe limbă. Îl storci într-un tifon și îl pui pe limbă. Vei vedea că într-adevăr îi trece. Întrebați-vă de ce se mănâncă foarte mult în țările mediterane și mai ales în Italia. Deci acesta este secretul universului, să împarți cu ceilalți. Vreți dublu?
cumpărați 2 și dați una cadou. Vreți triplu, luați 3 și dați la altcineva. Astăzi este o zi foarte bună de a face acest lucru și mai ales dacă faceți ceva nou, întotdeauna să încercați să o faceți joia. De obicei o să vă învăț joia multe lucruri. Știu că toată lumea va alerga astăzi pentru acest lucru, dar dacă găsiți măcar un soi din aceste plante, luați-o. Nu luați numai una, trebuie să găsiți mai multe. Sper să vă folosească, încercați, nu uitați că întotdeauna pentru a merge toate lucrurile bine, va trebui să aveți o ordine în casă, o curățenie binevenită și am să vă învăț ceva. Niciodată să nu lăsați farfurii, căni, murdare în chiuveta de la bucătărie, pentru că acolo este mama pământ și voi când lăsați ceva murdar, pierdeți. Nu se vor aduna banii niciodată. Vă aștept cu mare drag pe Vimeo, la lecțiile Vastu, unde de fapt sunt pentru voi o cultură generală și pentru a le folosi în folosul vostru. Numai bine, la revedere și sper să citesc mesaje frumoase după activarea acestor plante în casa voastră, dăruind și celorlalți. Aceasta este activarea de fapt. Și voi aștepta. Poate cu timpul se va schimba ceva. Întotdeauna, când faceți o schimbare sau încercați ceva nou, să aveți un caietel în care să notați data, ziua, ce s-a întâmplat. Și vedeți după. Nu-i nevoie să spuneți la ceilalți. Și niciodată să nu spuneți salariul pe care îl luați. Niciodată. Iar dacă doriți într-adevăr în carieră să vă meargă mai bine, aveți un videoclip pe acest canal. Îl voi pune sub acest videoclip. Nu este neapărat nevoie să îl activați în fiecare zi, dar atunci când aveți o carieră, când aveți un scop anume să ajungeți undeva, activați, vă autoactivați voi. Vreți confort, vreți bani, activați-vă. Plus, pe My Vlog aveți activarea pe mâini. Numai bine, la revedere, sper să vă fie de folos, vă doresc numai bine, zâmbiți mult, bucurie de viață și multă, multă sănătate.